Bună ziua! Mă bucur să ne revedem. Sunt Alexandra Tatu, profesoară de limba și literatura română la Școala Gimnazială Titu Maiorescu din București. V-ați strâns în fața televizoarelor? Sunteți gata? Stric catalogul! Vă mai aștept? Un minut, două, așa? Sunt sigură că veți apăra cât mai mulți în fața televizoarelor, pentru că astăzi avem o lecție nouă și sper eu interesantă și să vă fie mai ușor la școală să o înțelegeți, să venim și noi așa cu o explicație în plus. Bună ziua, Alina! Ce faci? Bună ziua! Bine, prezentă! Mă bucur tare mult, mulțumesc! Am scris eu aici construcții impersonale. Îți sună puțin cunoscută noțiunea de construcție? Unde am mai întâlnit-o noi? La construcții pasive. Foarte bine! Iar atunci când întâlneam pronume reflexiv, aveam construcții cu pronume reflexiv. Iar când discutam despre cele pasive, le puneam mereu în discuție și pe cele active. Când vorbim despre construcții active, să facem un pic așa o recapitulare, vorbim despre un subiect logic, da? Punem întrebarea cine, în interdependență cu un predicat. Dacă vorbim despre cele pasive, ce se întâmplă? Apare complementul direct. Exact. Cele active, care pot deveni pasive, trebuie să aibă acest complement direct. Și am spus că verbul era cum, mai ții tu minte? Nu. Cred era că mereu la cu T. Infinitiv. Nu, trebuie să fie tranzitiv. Ce înseamnă tranzitiv și intranzitiv? Să se poate schimba? Da, dar cum se schimbă? Nu că se schimbă, ci permite un complement direct. Am spus că putem identifica ușor verbele dacă am verbul a mânca. Ce trebuie să îi pun după pentru a verifica dacă e tranzitiv sau nu? Un complement direct. Mănânc mere, mănânc o prăjitură. Depinde, vreau să mănânc sănătos sau îmi e poftă de ceva dulce. Un complement direct după, da? Dacă acceptă, înseamnă că este tranzitiv. Dacă nu acceptă, atunci este intranzitiv. Hai să ne gândim și la unul care nu acceptă. Uite, a se gândi și e și reflexiv. Se gândește ceva, trebuie să fie la ceva. Da? Și atunci e un complement prepozițional. Deci nu e. Bun. Când transformam, aveam tot un subiect plus formă verbală pasivă plus complementul de cel care face acțiunea, complementul de agent, da? Agentul acțiunii. Care era de fapt în activă? Era subiectul, da? Iar complementul direct ce devine? Complement de agent. Subiectul din construcția noastră pasivă, da? Și cum? Hai să dăm un exemplu. Am rezolvat tema, da? Sau elevii au rezolvat tema. Aici e activă, da? Dacă spun tema a fost rezolvată. Exact. Tema de aici, complementul nostru direct, devine subiectul gramatical, subiectul logic rămâne tot complementul de agenda, tot el va face acțiune. Dar poartă acest nume, un tip de complement prepozițional, da? Tema a fost rezolvată de către elevi. Ce funcție sintactică are a fost rezolvată? Ce fel de predicat o fi? Verbal sau nominal? Verbal. Foarte bine. Verbal, asta ține minte. Ce valoare are aici a fi? De verb de care? Auxiliar. Bravo, ți-a adus aminte? Verb auxiliar. Am recapitulat, da? Așa discutam despre active, despre pasive. Ce facem cu cele reflexive? Cum le recunoaștem? Trebuie să aibă ce? Un pronume de care? Reflexiv. Reflexiv, exact. Pronumele nostru reflexiv poate să aibă funcție sintactică sau nu? Mai ții tu minte cum îl verificam? Voi vă mai amintiți? Dacă luăm pe cel mai simplu, se gândește. Dacă se poate schimba. Așa, îl pot înlocui aici. Se gândește la vacanță. În povestea ne gândim cel mai adesea la vacanță. Dacă înlocuiesc cu unul personal, îl gândește. E logic? Nu se poate. Nu. Atunci nu are funcție sintactică și voi sublinia predicatul așa, cu tot cu pronumele reflexiv. Dacă aș fi sau își închipuie, nu pot spune îl închipuie și e o formă de dativ. Atunci este selectat cu verbul. Da? Respectiv. Dacă are funcție sintactică, se poate înlocui, cum spuneam, mă spăl pe păr. Pot să spun îl spăl pe păr. Bun. Da. Și știam ce funcții sintactice, îți mai aduce aminte? Știu că e la acuzativ și dativ.
Ca forme. Și, și aveam tipuri de complemente. Așa. Complement direct. Foarte bine. Atribut. Pronominal în dativ. Foarte bine, da. Ca să ai... Mai aveam un alt complement. Deci complement direct, complement indirect și un complement posesiv. Și eram foarte, foarte atent să nu încurcăm funcțiile acestea. Pentru direct, indirect ne este destul de simplu întrebările pe care le cunoaștem noi, da, pe cine și la celălalt avem cui. Iar pentru cel posesiv, observam că arată posesia. Era dublat substantivul din propoziție cu un pronume posesiv sau adjectiv posesiv sau un alt pronume personal. Bun. Am făcut o recapitulare până să trecem la cele impersonale, astfel încât să ne facem așa o idee clară asupra noțiunilor pe care le deținem până acum. Dar, înainte de a discuta despre cele impersonale, ți-aș menționa că aici am un fragment dintr-un interviu dintre Simona Diaconu și Veronica Deniculescu. Este, de fapt, o conversație, interviul, reporterul ar fi Simona Diaconu, iar cea intervievată este scriitoarea Veronica Deniculescu. Îți sună cunoscut? Da. Ce text a scris? Ia să văd dacă îți mai aduce aminte din clasa 7. Era cel cu ursul. Exact. Cum e lumea? Dacă ar fi să o întreb ceva pe această scriitoare, ce ai întreba-o? De ce a ales fix un urs? De ce a ales exact ca personaj ursul? Da, suntem întotdeauna curioși de unde vine inspirația acestor scriitori, mai ales că noi atunci când avem de redactat un text ne gândim de foarte multe ori, căutăm prin toate cotloanele minții inspirația și să vină de undeva să coboare și să ne ajute. Exact, și eu aș fi tare curioasă de răspunsul scriitoare. Simona Diaconu întreabă așa. Mi se pare că ce scrii tu sună foarte bine oriunde îi scrie. În cărți, pe blog, pe Facebook. Care o fi explicația? Talent, multe cărți citite, sensibilitate la nuanțe, la ritm. Mulțumesc mult. Ce pot să spun? Dacă ar fi să scotocesc acum după un răspuns, ar fi tot cel de la începuturi. Cred că eu scriu fiindcă nu sunt un bun vorbitor. Am crescut într-o familie unde se vorbea destul de mult. Iar glasul meu mic nu se prea auzea. Am devenit de vreme conștientă de absurdul vorbitului. Am renunțat să încerc. Cel mai adesea tângeam după liniște. Mi-am dorit mult să cânt. Mi-a lipsit curajul de a sta singură pe o scenă. Nu am putut cânta niciodată în fața cuiva. Scrisul pare astfel singurul concert convenabil, posibil. Tastatura poate că mi-este un instrument muzical. Lumina care licăre într-o bufniță de ceramică albă pe marginea biroului mi-e singurul reflector. Să cântăm. Nu ne aude nimeni. Ei bine, răspunsul cum ți se pare? La fel de poetic cum sunt și poveștile ei. Exact. Foarte bine. E poetic răspunsul, cum ai spus tu, da? E un, să de că e răspunsul unui scriitor. Bun, ce mi s-a părut mie foarte, foarte interesant este momentul acela în care spune că se vorbea mult în familie și nu îi se mai auzea glasul. Bun, acest se vorbea are un subiect, persoană. Cine se vorbea? Destul de mult, iar glasul... Nu, n-are. Nu are. Dar nu ne referim la o persoană. Se vorbește, se zice, se spune. O astfel de structură este impersonală. Construcție impersonală. Da? Nu am un subiect persoană. Dacă ne uităm, putem găsi și alte verbe care să aibă un subiect, dar să nu fie persoană. Da? Bun. Dacă avem astfel de structuri impersonale, hai să le discutăm și despre cele personale, da? Dacă vorbesc despre verb personal, ce crezi că înseamnă? Cele care au persoană. Exact. Eu cânt, tu cânti, el cântă, noi cântăm, da? Deci are forme pentru fiecare persoană, subiectul persoană, chiar dacă este exprimat sau neexprimat. Iar dacă vorbesc despre cel impersonal, nu avem, nu, subiect, persoană. Poate apărea subiectul, dar nu este o persoană. Și o să vedem concret acum niște exemple. Astfel, am împărțit lecția de astăzi în construcții impersonale fără subiect și construcții impersonale cu subiect. Construcțiile impersonale, organizate în jurul unor verbe impersonale, există unele verbe și construcții impersonale întotdeauna, da? În orice context le găsesc, sunt impersonale. Dar altele devin în funcție de context, în propoziția în care apar, în fraza respectivă, în funcție de contextul nostru.
Bun. Am aceste exemple. Îmi pasă de voi, îmi pare bine că ai venit, da? Îi arde de astfel de jocuri, mi s-a urât de muncă. O cheamă Alina? Subiecte, persoană, ce observăm? Trimiterea la persoană, de fapt, se face prin acest pronume. De aceea există tendința de a spune că este subiect când îl găsiți. Cine îmi pasă de voi, mai ales că nu-l identificați concret, a, păi îmi. Ar putea fi subiectul cu o formă așa? Un pronume care să aibă această formă să fie subiect, îmi pasă, îmi, cine îmi? Nu. Nu. Clar, cui, mie, mi, e o formă de dativ, da? Știm că subiectul trebuie să aibă formă de nominativ. Deci trimiterea la persoană se face prin aceste forme ale pronumelui. Clar. Da? Și de aceea am tendința de le confunda. Acum să-mi spui tu doar dacă sunt complemente directe sau indirecte pe rând. Aici te-am ajutat eu la primul, la al doilea, ce spui? Tot. Îmi indirect. Exact. La următorul. Îi arde. Exact. Îi arde. Lui tot sau ei îi, îi. Foarte bine, da, dativ. Și atunci zic și complement indirect. Corect. Următorul. Mi s-a urât de muncă. Cui? Mie, mi. Exact. Și tot dativ, complement indirect. Exact. Și o cheamă Alina, pe cine? Pe ea, o. Și atunci e complement direct. De data aceasta avem un complement direct. Da, în acuzativ, să nu punem tot dativ din reflex. Bun. Construcțiile impersonale. O să discutăm despre cele fără subiect. Da, sunt impersonale, nu am deloc subiect, am pus eu o steluță și am explicat că sunt întotdeauna impersonale. Bun. Când vorbim despre fenomene ale naturii, plouă, tună, fulgeră, se înoptează, burnițează, ninge, se întunecă, nu avem un subiect. Aceste verbe sunt întotdeauna impersonale, da? Nu au un subiect, persoană. Apoi, mai sunt situațiile acestea când referirea la persoane se face printr-un complement direct, cum am avut noi în exemplele anterioare. Mă doare mâna, mai avem un exemplu, da? Sau, printr-un complement indirect, nu îi pasă de noi. Deci, referirea s-a făcut prin acest mă, complement direct, și cui lui îi, îi, sau ei, îi, îi. Bun, referire la persoană prin complementul direct sau complementul indirect respectiv. Când se referă la denumire, am zis noi, se numesc verbe ale denumirii unei persoane, mă cheamă Alexandra. Bun. Și în aceste contexte la fel. Acum, discutăm despre construcții impersonale cu subiect, dar rămânem la aceeași idee, cele care sunt întotdeauna impersonale, da? Da. Pot avea și subiect. Hai să vedem care dintre acestea. Dacă îl întâlnim pe verbul copulativ a fi, însoțit de un adverb. Este bine a cumpăra mai multe cărți. Copulativul a fi, bine adverb, plus subiect. Care este subiectul? A cumpăra. A cumpăra. Este un verb la? Infinitiv. Foarte bine. Știm că nu poate fi predicat niciodată și atunci are alte funcții. Subiect, complement direct, depinde de context. Acum, avem aceste situații. Cu a fi, da? Plus substantive care denumesc stări sufletești sau fiziologice sau când el are sens existențial a fi. Și avem, mi-e dor, mi-e somn, sete, frig sau existențial, e noapte, soare, secetă, luni, e iarnă. Acum, valoarea lui a fi aici nu mai e aceeași de verb copulativ, adică nu o să iau așa și o să spun că este predicat nominal. De ce? Pentru că valoarea lui a fi aici este de verb predicativ. Și atunci după avem chiar subiectul aici, dor, somn, sete, ce mie, foame. Bun. Când verbele permit subiect non-uman, au subiect, dar nu este persoană. Deci sunt tot impersonale. Mai ales acesta plăcea creează foarte des probleme. Pentru că avem tendința de a spune că cel de după, este ce? La prima vedere ce îi zice? Îmi place prăjitura cu vișine. Ce îmi place? A, prăjitura. E subiect, aș zice. Bravo! Deci nu e complement direct cum aș avea tendința de a spune, pentru că adresez întrebarea ce firesc, pentru că nu este o persoană acolo. Dar dacă întorc și observ că nu pot completa cu eu îmi place prăjitura cu vișine sau ea îmi place prăjitura cu vișine, cum mă uit? Întorc, nu am persoană, dar am un subiect, da? Acest ea pe care l-aș putea pune aici ar fi, de fapt, prăjitura. Da? Este un subiect non-uman.
Să nu mai spun despre a trebui, la fel, trebuie o agendă. Ce este o agendă? Ce-mi trebuie sau cine? Agenda îmi trebuie. Tot subiect. Bravo! Deci la aceste situații să fim foarte, foarte atenți. Avem aici subiect, dar va fi nou număr. Prăjitura, îmi place teatrul, îmi place gimnastica, orice aș așeza aici după. Observăm că tendința subiectului este de asta după, da? Ca topică. Bun. Acum discutăm despre construcții impersonale care devin în anumite contexte. Nu sunt întotdeauna. Hai să vedem ce astfel de verbe. Atunci când noi adăugăm clitic reflexiv, ce înseamnă clitic? Cliticul este forma pronumelui care, accentuată sau neaccentuată? Neaccentuată. Foarte bine. Forma neaccentuată a cliticului pronominal, a pronumelui, da? Clitic pronominal, mai spunem, forma neaccentuată. Cliticul reflexiv, se. Da, observăm că este o formă neaccentuată. Când adăugăm acest clitic unui verb dintr-o construcție activă, se învață din greșeli. În mod normal, cum aș fi putut spune el? Învață. Învață bine. Aici e clar o persoană, subiectul, da? Cine învață? Da. Învață el, învață ea. Deci mă refer la o persoană, că învață bine. Dar dacă spun se învață din greșeli, e clar la cine mă refer? Se învață el, se învață la fel. Încerc să pun el sau ea. Se învață. Nu. Nu. Și atunci avem o construcție impersonală, se învață, din greșel. Dar nu avem un subiect aici, nici măcar non-uman. De asemenea, mai avem situația aceasta cu reflexiv, se cunoaște, doar că apare și pasiv. De ce? Se cunoaște rezultatul, pot completa de către noi, de către ei, de către cineva? Se cunoaște? Nu. Pot pune, se cunoaște rezultatul, de către ei, de către comisie. Și atunci, pe lângă aspectul acesta de reflexiv, impersonal se cunoaște, rămânem la ideea, impersonal nu am subiect persoană, apare și pasivitatea, pentru că eu am putut completa cu un complement de agent. Da. Care nu apare, îl completez eu în minte. Bun, mai am apoi situația aceasta cu auxiliarul a fi, din construcții pasive. La fel să fie impersonal. Este știută opinia noastră. Da? Aici avem construcția pasivă. Nu avem un subiect persoană. Doar în contextul acesta, auxiliarul a fi și construcție pasivă, observăm clar că avem o situație de construcție impersonală a devenit. Deci au devenit acestea doar în anumite contexte. Hai să ne jucăm și noi un puțin cu aceste propoziții și să vedem cum am putea transforma construcțiile personale, clar observăm că avem subiecte persoane, în construcții impersonale. Și te ajut, eu chiar aș vrea să le facem reflexiv, cu ajutorul lui se. În loc de Maria cântă cu bucurie, să spun se cântă cu bucurie. Acolo am avut subiect persoană, Maria, iar aici nu mai am, da? Se cântă, nu știm cine cântă. Ia să-mi faci și pentru celelalte, te rog. Ei compun o piesă nouă, se compune o piesă foarte nouă. Bine. Se compune o piesă nouă. Următorul? Discută despre concert, se discută despre foarte concert. Foarte bine. Ajunge la operă cu întârziere, se ajunge la operă. Foarte bine, te rog. Mărturisește că a mințit, se Tot mărturisește. Fel. Exact, se mărturisește. Spuneau că vom pleca mâine, se spunea că vom pleca mâine. Se spunea, se spune, corect, se spunea, puncte, puncte. Acum avem niște verbe care sunt impersonale sau nu. Observ că am forme dublate, da? Urmează, urmează, rămâne, a rămas, ajunge, ajunge. Ia ajută-mă să vedem unde sunt personale și unde sunt impersonale. Urmează să stabilim data testului impersonal. Foarte bine, nu pot spune ea urmează, el urmează, dar nu am o persoană. Și atunci aici urmează este un verb impersonal. În următoarea situație? Urmează băiatul acela e personal. El. Cine urmează băiatul? Exact, aici am subiectul persoană, deci e personal. Rămâne să vorbim detalii. Versus a rămas impresionată. Dacă spun a rămas, zic ea a rămas impresionată. Da. Dar rămâne el, rămâne să vorbim? Nu. Nu. La celălalt? Ajunge cât ai muncit,
și ajunge la teatru, Da. ajunge încet, impersonal, Foarte bine. și ajunge la teatru mai devreme, personal. Bravo. Iar aici voiam să mai spui tu ce fel de predicat ea rămâne. A rămas impresionată. A rămas e E un predicat nominal. Ne nominal. amintim și de valori. Exact. Iar aici, doar atât mai avem, dilema a fi sau a nu fi, cum spuneam că a fi ne creează de multe ori probleme. Să-mi spui tu ce fel de predicat este a fi. Ne uităm doar la verbul acesta, conjugat. Dacă spun este luni, la fel aici avem sensul existențial. El va fi predicat verbal sau nominal? Verbal. Verbal, bravo! Dacă spun ți-e frică de vorbit în public. Nominal. Aici era ce? Mi-e somn, mi-e frică, mi-e dor. La fel, e un predicat verbal, iar cel de după era subiectul, de fapt. Vreau să vă gândiți voi la toate aceste situații, să știți că sunt simple, iar dacă vă uitați pe partea teoretică, o să desprindeți cu siguranță informația foarte ușor. Le întâlniți aici, la fost, vi-l subliniați doar pe e rău, deci doar pe a fi, era bun și îmi spuneți dacă avem predicate verbale sau nominale. Ce să vă mai rog să scoateți voi de aici? Construcțiile impersonale pe care le întâlniți. Mulțumesc, a fost foarte bine. O să ne amintim și data viitoare. Facem mereu așa câte o recapitulare, astfel noțiunile se sedimentează. Și sper că vă suntem și vouă de ajutor. Dar pentru a testa dacă v-ați descurcat, vreau să intrați pe platforma naradix.ro. Este o platformă dezvoltată în parteneriat cu Televiziunea Română. V-am pregătit acolo special un test care să testeze aceste cunoștințe. Câte puncte obțineți? Sunt tare curioasă. Să-mi spui și tu, Alina, câte ai obținut și dacă te-ai descurcat. Da? Mulțumesc! Te aștept cu același drag și data viitoare. Și pe voi la fel, vă aștept în fața ecranelor să vedem ce noțiuni noi mai putem descoperi. Mulțumesc, la revedere! Emisiunea este susținută de Fundația Bosch România, împreună pentru viitor.